Cum reușești să-ți împarți timpul acum între afacere, pentru că implementarea proiectului nu s-a putut opri, nu ți-ai putut lua practic concediu de maternitate ca la un job. Cum îți Nu. împarți timpul acum între proiect și fetițe, familie? Încerc să-l împart cât pot de bine. Bineînțeles că nu mai pot să stau foarte, foarte mult cu ele, pentru că e foarte mult de lucru. Toată lumea, când le spui că ești videograf sau filmezi sau faci poze în general, spun că este un lucru ușor, este un lucru pe care îl faci dintr-o clipită. Dar nu e chiar așa, pentru că noi când ajungem de la filmări ne apucăm, edităm, deci e foarte mult de lucru. Foarte, foarte mult de lucru. Bineînțeles, dacă vrei să iasă un produs bun. Pentru că aș putea lua filmarea și să o trimit așa, dar n-ar fi un lucru bun, n-ar fi un lucru de calitate. Iar noi vrem să facem lucruri de calitate.